Alertă la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Brașov după ce a fost anunțat faptul că un autocar cu copii s-a răsturnat în zona Pârâul Rece. Autocarul în care se aflau 29 de copii cu vârste cuprinse între 6 și 14 ani și 24 de adulți s-a răsturnat în această dimineață într-o curbă pe drumul național 73, după ce a părăsit partea carosabilă. Din primele informații, pasagerii au ieșit singuri din autocar. O singură persoană a fost transportată la spital, o femeie în vârstă de 30 de ani care a suferit un traumatism craniocerebral și un traumatism la gleznă. Polițiștii au deschis o anchetă pentru a vedea cauzele producerii accidentului.